Ziua! Cu aceste Gabi vă arăt un joc interesant. El se numește Lop Taxi. Lop Taxi. Deci trebuie să trecut de oameni de dus parce oamenii au venit de undeva de la tapă și să vrei cu taxiul să duce mai să vezi, îmi vedeți în multe stradă. Găsesc mie dacă sunt mult. Ia că iau doi. Hop. De poliție să mergi bine. Mă enervează când apare astea. Vreau să văd. Să primesc. O masă. Nu, tu bilete nu-mi plac. Mai iese, mai ia voi. O masă. Yes. Un bilet. Trei bilete, vedeți? Iac. Roate premiu. O mașină gratuită. Pe care? O. Hai să începem să mai vedem. Asta și. Roți. Hai să vedem. Cine merește. Hai am cu două. Iar încă una de asta. Mulțumesc. Ce să primesc chiar rămas. 30 de bănuți. E bine, da. Mai am încă 2 ori. Ce primesc? 100 de bănuți. Altceva vreau să iau acum bilet. 3 bilete. Doresc eu. Iar asta nimerește și atât. Altele nu mai poate. Gata. Dați un bilet. Încep cu mașina asta nouă. Care am câștigat. Da, hai, da, știi. De nu fac cu asta. Câte vreau să văd câte e. Da, tot 2 pasageri. Să primesc înapoi 10 bănuți. Hop. O, tu. Ai, m-am izghit. Nivelul meu e 8. Opa. 2 a trecut. Hai să numărat cât și pipe e ăla. L-am trecut. Am câștigat un bilet. Hai, am la loterie. Primesc 3 bilete. 3. Ce nu bun de aici? Mașină nouă, gratuită. Nu cred. Păi văd că tot 2. Nu le fac când 2 e. Putem să ne împușcăm? Mă nervează când apare aici acum.
Oi. Ai. Остаться успела. Hai să scorul meu să-l trec. La mine e 8 scorul. Oi, pe lângă. 8 oameni mai din casei. O, mai mult. Roșu. Verde, nu-mi place. Colegul mai... Scorul meu e 6. Mine 8 era. Vreau să-mi trec. Dacă m-a luat de atâta m-am izghet. Roșu bine. Că e roșu. Salvare după salvare. 5 sunt aici. Nivel. Să-și nivel. Am ating să sunt oameni. Uia că hai numărăm 2. 2. Deci nu am trecut după astea. Și... Hai să fezim o dată. Ia. Hai să vedem. O vădere. Da? Dați-vă rog câteva diamante. Hai, dă-ne cadou, te rog. Da, asta cât costă? 3000, oh my god. Nici nu s-a scumpa să mare ani. Hai mai ducem. Nu. Digam, pot să-mi cumpăr de mine cu. Mă nervează de una aici. Aia! Să-mi bag piciorul. Cum poate și... Hai mai merg, mi-a dat. Ați văzut încolo. Cu episodul de azi. La revedere. Pa, pa!